Cilindra, o nouă gamă Pavoni. Programul Tranziție Justă pentru dezvoltarea IMM-urilor. Făina de cocos, o alternativă fără gluten la făina obișnuită. Maxim Bussy, un brutar ca odinioară. Bine v-am regăsit la Baking News, sunt Ana cu știri proaspete pentru profesioniștii artei albe. Abonați-vă la canalul nostru! Pavoni este una dintre cele mai importante companii italiene producătoare de echipamente, ustensile și accesorii profesionale pentru industria artei albe și Horeca. Dezvoltate cu sprijinul și colaborarea maestrilor cofetari de renume mondial, articolele din gama Pavoni sunt gândite, proiectate și produse pentru a completa arta cofetăriei cu designul de produs, oferind soluții care cresc abilitățile creative și interpretative ale fiecărui profesionist în parte. Cilindra este noua gamă de forme de silicon creată de Pavoni în colaborare cu maestrul francez Pierre Hermé, un nume cu greutate în arta patiseriei contemporane franceză și internațională. Numit de către revista Vogue Picasso al patiseriei și recunoscut în 2016 drept cel mai bun patiser din lume de către Academy of the World's 50 Best Restaurants, Pierre Hermé își aduce contribuția la crearea unui instrument conceput să pună în valoare munca fiecărui profesionist. Pierre Hermé declară: noua colecție creată pentru Pavoni Italia este o colaborare la care ne gândim de mult timp și este un proiect de suflet. A rezultat un produs în 3 mărimi diferite și cu un design simplu și curat pentru a fi împărtășit cu toți colegii mei. Am încheiat citatul. Cilindra, gama de forme de silicon Pavocake în 2 dimensiuni pentru tort de 700 ml și de 1200 ml, dar și Pavoflex de 400 x 300 mm pentru 12 monoporții, este concepută pentru a pune în valoare munca oricărui profesionist. În România, gama de produse Pavoni poate fi achiziționată prin cofetarul Listeț online sau direct de la magazinul din Brașov. Programul Tranziție Justă 2021-2027 va sprijini sectorul antreprenorial, productiv mic și mijlociu pentru creșterea competitivității și a capacității economiilor locale de a genera locuri de muncă durabile, sigure și cu un nivel de salarizare atractiv. Proiectele selectate pentru finanțare trebuie să conducă la crearea de noi locuri de muncă, direct legate de investiția finanțată, ce trebuie menținute pe o perioadă de cel puțin 3 ani după finalizarea investiției. Cele 2 apeluri de proiecte se adresează întreprinderilor mici și mijlocii din județele Gorj, Hunedoara, Dolj, Galați, Prahova și Mureș, înființate până la data de 31 decembrie 2021 și oferă acces la granturi de până la 2 milioane de euro și la granturi între 2 milioane și 5 milioane de euro în cadrul a 2 apeluri competitive cu termen limită de depunere. Citiți întregul articol pe artaalbă.ro. Extrem de populară printre entuziaștii dietelor low carb, făina de cocos este o alternativă fără gluten la făina obișnuită. Pe lângă un impresionant profil nutrițional, făina de cocos obținută prin măcinarea fină a miezului uscat al nucii de cocos aduce o suită de beneficii pentru sănătate. Potrivit unui articol apărut pe Healthline, printre efectele benefice asupra sănătății se numără reglarea nivelului glicemic, o digestie îmbunătățită și chiar scăderea în greutate. Datorită conținutului de grăsimi saturate sănătoase, scade valoarea trigliceridelor din sânge și a colesterolului LDL, protejând astfel inima și susținând buna funcționare a celorlalte organe. Nu este de neglijat nici aportul de fier, care la numai o cantitate de 30 de grame de făină de cocos consumată acoperă un procent de 20% din necesarul zilnic. Cu aproximativ 39 de grame de fibre, majoritatea insolubile, la 100 de grame de făină, conținutul de fibre al făinii de cocos este cel mai mare dintre toate tipurile de făină. Fibrele solubile din făina de cocos, dar și fermenții activi, vor ajuta de asemenea sănătatea sistemului digestiv. Continuarea pe artaalbă.ro. Cu aerul său boem și înfățișarea romantică, Maxim ar putea să treacă drept un Don Quixote al vremurilor noastre, morile împotriva cărora el luptă fiind cele care produc făina industrială. Determinarea lui Maxim constă în a face zilnic pâine fără drojdie, folosind făinuri vechi, fermenți naturali și metode ancestrale, onorând astfel brutăria tradițională franceză. Amplasată în arondismentul 20 în centrul Parisului, brutăria deținută de Maxim Le Bricheton, bucată de pâine în argoul militar, produce pâine ca pe vremea bunicului său. Maxim Bussy este deocamdată singurul parizian afiliat la așa numită brutărie țărănească, care constă în a produce o pâine vie, sănătoasă și hrănitoare, folosind numai cereale provenite din grâne produse local. Această pâine nu are nimic în comun cu specialitățile de panificație franțuzești, care fac în conjurul lumii, precum croissantul sau bagheta. Apă, făină și sare. Pornind de la această rețetă simplă, Maxim experimentează la nesfârșit noi combinații, frământă manual și își rănește maiaua la fiecare 6 ore.
Aflați mai multe pe site-ul artalbă.ro, sursa de informare pentru brutari, patiseri, cofetari, ciocolatieri și gelatieri, de unde au fost preluate toate știrile ediției. Nu uitați să vă abonați la canalul nostru. Doamnelor și domnilor, să aveți o săptămână plină de artă albă. Sunt Ana și ne revedem săptămâna viitoare la Baking News.